Bună seara, dragii mei, bună seara, dragile mele! Bine v-am regăsit pe canalul Laura Scop. Mă bucur să ne revedem și astăzi într-o etalare cu trei variante. De data aceasta o să băgăm pe toată lumea. Am să fac o etalare interactivă. Sigur că este o etalare generală, colectivă, cu care ați putea sau nu să rezonați. Ideea este că îmi doresc să aflu ce mai este nou în planul afectiv relațional. Am să extrag trei mesaje dintr-un anume pachet de cărți de oracol. Și dacă doriți să participați, evident că va fi nevoie să alegeți una din cele trei variante. 1, 2 și 3. Este vorba despre cifra 1, cifra 2, cifra 3. Ce cifră vă atrage mai mult? Ideea este să vă bazați pe intuiția voastră și să alegeți varianta care s-ar potrivi cel mai bine. Sigur că puteți să ascultați cele trei variante. Am rămas de data trecută cu cele două variante. Puteți să alegeți până la urmă elementele care se potrivesc situației dumneavoastră particulare. Pentru că sigur o să vedeți câteva elemente. Cum o să facem? Am să folosesc acest pachet de cărți de... aici este un pachet de cărți de oracol nouță, abia a ieșit din fabrică, se numește Light Shadow Tarot, asta în cazul în care există persoane care stau în umbră, știți? Stau în umbră... Stau și nu stau, știți, cumva urmăresc absolut tot ce se întâmplă, o să vi-l arăt asta în ideea în care vreți să lucrați, cei care doresc să lucreze cu pachetul acesta de cărți de oracol, se numește Light Shadow Tarot. Asta înseamnă că există posibilitatea să iasă din umbră această persoană. Deci cumva stau în umbră și pun tot felul de întrebări, așa încearcă să facă niște planuri în ceea ce privește o apariție sau nu. O să vedem de ce stau până la urmă în umbră. Pentru că sunt foarte multe situații în care, uite, mi-a apărut deja un mesaj că v-au judecat greșit la început. V-au judecat greșit. Două mesaje pentru cifra 1, pentru cifra 2, mulțumesc, și pentru cifra 3. Să vedem încă un mesaj. Este fix, să vorbim fix despre energia acestei persoane. La ce se gândește în momentul de față? De ce stă în umbră? Ok, deci primul mesaj, al doilea și al treilea. Practic trebuie să alegeți 1, 2 sau 3. O să punem aici celelalte mesaje. Cifra 1, minutul 02:39. 02:39, primul mesaj. Miruna, te îmbrățișez cu mare drag. Tu ești foarte atentă și scrii timpii. Mulțumesc din toată inima, de asemenea salut pe toată lumea care mă ajută și atunci când nu reușesc eu să fac treaba asta, mă ajutați voi, sunteți extraordinari. Primul mesaj spune cam așa, avem împăratul și împărăteasa, echipa perfectă. Sunt două mesaje care sună cam așa. Te-am judecat greșit, exact cum spuneam. Aveam legătură cu societatea, am fost foarte atent cu statutul meu social, material. Practic, am pus mai presus tot ce înseamnă partea aceasta de bani financiari, în general, material. Adică pentru această persoană, probabil la momentul în care... pare că a părăsit această relație sau nu este în apele sale sau nu dă senzația că ar fi în apele sale, s-a răcit situația în ultima perioadă. Știți că nu este neapărat nevoie să vă blocați, să vă agasați reciproc. Pur și simplu sunt unele situații care nu mai merg așa by default și se răcește treaba și nu știți de ce. În ideea în care voi chiar vă puseseți speranțe. De asta spuneam, cele două mesaje exact așa spun, sigur, nu au chiar legătură cu cărțile din tarot, cu definițiile din tarot, dar grosomodo este vorba despre energia masculină, energia feminină. Energia masculină a judecat greșit persoana aceasta, privând-o cumva de, nu de libertate, privând-o de... de continuarea relației. Să spun că a existat și un blocaj, n-ar avea sens, că probabil știți despre ce este vorba. În prima fază încerc să povestesc un pic despre starea actuală, tocmai ca să vedeți voi dacă reacționați într-un fel sau altul sau dacă vă potriviți
cu această etalare, știți, tocmai ca să vă iau din timp și să ascultați practic ceea ce vă interesează, știți, de asta. Și sunt și anumite chestiuni pe care putem să le învățăm din trecut. L-ați atins, spune acest mesaj, viața mea a fost atinsă de tine, cumva, clar, ați pus amprenta, fără doar și poate în ceea ce îl privește, sau în ceea ce o privește. Alături de voi s-a simțit că este relaxat sau relaxată, protejată și simțea cumva că aveți grijă, că vă pasă, că vă făceați griji. Și dacă poate fi judecată, dacă pot fi judecate astfel de calități. Adică iubirea înseamnă grija față de celălalt în foarte multe situații, bine că nu dau eu rețete. De asta cred că se teme că v-a judecat greșit. Adică tu care ai avut grijă de el, tu care l-ai scos din foarte multe chestii, tu care l-ai echilibrat sau ai echilibrat-o, tu, s-a simțit bine, s-a simțit relaxat, s-a simțit că în sfârșit are cineva grijă, a simțit foarte tare că aparține cuiva, s-a integrat foarte mult, avea acea senzație de în sfârșit sunt și eu, aparțin și eu cuiva. Dar nu e bine nici așa. N-a fost bine nici așa. L-ați făcut să se simtă safe, în siguranță și i-a fost extrem de frică, nu a fost pregătit să îmbrățișeze, știți, această grijă, această atenție pe care foarte multe ați acordat-o. De asemenea, în acest mesaj există conceptul de trezire. O să vedem ce l-a trezit, ce îl trezește la viață. De asta spun că în societate, statutul său material financiar sau statutul său, probabil în unele cazuri era într-o altă relație, a deținut controlul. Adică pentru persoana aceasta cel mai important la momentul în care v-a cunoscut era să fie, să aibă acea reputație nepătată, nici usturoi n-a mâncat, nici brani miroase. În momentul în care a început să scape de sub control chestiunea aceasta, jonglând cu emoțiile sale versus emoțiile voastre, l-au determinat sau acest lucru l-a determinat sau a determinat-o să dispară ușor, pentru că nu mai deținea controlul și a fost foarte teamă să nu fie judecat greșit. Ținea foarte mult la ce zice Xulescu, probabil că așa au și crescut. Știți că sunt, mă rog, așa erau pe vremuri, în sfârșit. Și părinții noștri ne-au crescut în foarte multe cazuri cu această frică de ce vezi ce, nu mă face de râs, nu mă face de rușine, că ce vecinul, mă știe tot blocul dacă te combin cu nu știu cine și pleci de acasă și... Ei, nu mai sunt vremurile acelea, doar că vârstele sunt schimbate, sunt diferite, există o defazare între ceea ce se întâmplă acum și ceea ce înțelegem noi acum vis-a-vis de programele implementate de pe vechi, știți? De asta există și conceptul acesta de trezire. Adică, practic, ce fug a fost pentru mine mai mult, a fost important pentru mine mai mult să am o falsă, până la urmă, reputație, dacă tu nu ești fericit sau nu ești fericită, așa s-a întâmplat, că așa ți-au dictat părinții, în primul rând. Probabil că există și posibilitate ca pe cine și-a ales, dacă și-a ales, în sfârșit, să fie din pricina anumitor avantaje pe care le-ar fi câștigat dacă ar fi într-o căsnicie sau într-o relație cu cineva. Dădea bine, știți? Adică nici altă persoană nu e vinovată, nici măcar chiar nu e vinovată și nici fericită, cred că nu este persoana respectivă, că este bărbat sau femeie. Căci de aia ajunge să se destrame în general relațiile. Pentru că ajungi la un moment dat în care îți dai seama că nu ești pe aceeași nicime de unde, de fapt, nu ai fost niciodată, dar, mă rog, societatea, familia, în sfârșit. Deci, fără doar și poate, acesta este mesajul pe care îl cumva vrea să-l transmită sau îl simte la nivel energetic. Am vrut să dețin controlul asupra statutului meu material financiar, am avut avantaje, am avut beneficii de pe urma a tot ceea ce am făcut, pentru că este o persoană care probabil a și
realizat multe, dar prin intermediul unor persoane, adică nu chiar pe aici să mă iertar, dar asta este, așa simt potrivit acestor mesaje, îmi prea realizat foarte multe lucruri de unul singur sau de una singură. A trebuit totuși să fie cineva pe căpățâna căruia să sară, știți, ca să poată să ajungă mai în fața rândului, știți, în capătul cozii. În capătul, în fața cozii, să sară așa mai multe etape. Și atunci a urmărit strict câteva sau anumite reguli pe care, exact ce am spus, le-a impus societatea, le-a impus familia, școala în sfârșit, pentru că a avut foarte high demands on expectation, a avut foarte mult, a avut, cum zice, peste așteptări, a avut foarte multe așteptări, în primul rând, de la propria persoană, și a pus foarte multă presiune pe el, fie vorba între noi, noi două, foarte multă presiune. Eu trebuie să fac, trebuie să realizez, trebuie să nu mă interesează că cine suferă, cum suferă. Este o chestie asumată. Prea mult a vrut să-și demonstreze că poate. Sigur că lucrurile acestea vin de demult, așa, v-am spus, din anii copilăriei, aceste traume pe care le-a tot purtat de mânuță în toată această viață și nu știu ce legătură are cu familia, pentru că familia probabil a atras de urechi. Nu ești bun, tu nu faci aia, tu nu... frustrări peste frustrări și aceste frustrări, că nu poate, nu reușește, nu o să aibă niciodată ce și-a propus, l-a determinat sau a determinat-o să pună foarte mare presiune, astfel încât să dea cu șutul de fapt unei persoane care nu îi arată că nu poate, cum ați spus voi, că îi arată că poate. Și aici lucrurile au scăpat de sub control, pentru că ușor, ușor a început să se agațe emoțional de voi și să depindă emoțional de voi. Și toate până aici. Ce, nu mai pot eu singur? Nu mai pot eu singură? No. Ce, depind eu de cineva? Never ever, mai bine plec. Dar asta a fost atunci. Asta a fost atunci, că acum probabil ușor, ușor s-a schimbat Marița. Și hai să vedem până la urmă ce se întâmplă de aici înainte, pentru că vorbeam despre o conștientizare și despre ceea ce ar vrea să facă în continuare. În afară de faptul că nu se simte bine, în afară de faptul că are tot soiul de relații pasagere, efemere, poate și prin intermediul funcției pe care o are sau activității profesionale, pentru că își permite, probabil, relații pasagere tocmai ca să își înfrâneze această depresiune. Sau mă rog, că se spune, nu poți să dai un diagnostic de depresie. Experimentează episoade din sfera depresiei, anxietății și așa mai departe, știți. Dar dragostea pe care a trăit-o cu voi, once upon a time, a fost așa ca o poveste care, în momentul de față, nici măcar iluzie nu i se mai pare. Și vă spun și de ce. Cu voi a trăit o poveste. A fost odată ca niciodată. Ce trăiește, deci asta este ce, la nivel energetic, la ceea ce simte și ceea ce a pierdut. Ce trăiește în realitate, conform regulilor cărora îi se supune, trăiește goliciune, trăiește relații goale, sunt victorii, cum să vă zic eu, victorii goale. Relații goale, fără fundament, fără superficialitate. Relații superficiale. Nu există suflet. Relații de la suflet la suflet. Și s-a speriat de singura relație de la suflet la suflet pe care a construit-o cu voi. Și să știți că nu este oricum. Nu este oricum. În momentul de față, în afară de faptul că vă spionează, vă urmărește, există și posibilitatea să își dorească cumva să-și facă dreptate singur. Mie mi se pare că persoana asta a avut foarte mult de suferit de pe urma părinților sau lucrurile pe care și le-a aranjat în viață, punându-și presiune pe el sau pe ea. Lucrurile astea vin din trecut, știți? Și atunci vrea să-și facă ordine în viață. Vrea să-și facă ordine în viață și de ceva vreme probabil că a început să arunce așa un ochișor către ceea ce faceți voi, dar se
încearcă să se reconstruiască, să-și dea seama de până la urmă ceea ce își dorește în viață, pentru că mi se pare că ajungi și la o vârstă la care nu-l mai satisface pe niciun plan. Nu este satisfăcută pe niciun plan. Vorbim despre planurile acelea pentru care a tras. Statut care îi oferă, statut material financiar, ok, a muncit, a făcut adres, e bine din toate punctele de vedere, nu contează, a ajuns unde a vrut, să zicem. Bun, și acum stă și se întreabă, și acum ce fac? Că tot nemulțumit nu sunt. Și începe să se verifice singur. Și începe să verifice și din punct de vedere medical, pentru că nici aici lucrurile parcă nu mai sunt extrem de extraordinare. Începe să se gândească cu un pic la trecut, introspecție, ce am făcut până acum. Dacă știți, este așa într-un soi de găsire a echilibrului interior. Ce am realizat până acum? Se gândește la ce a realizat până acum și dacă este fericit cu ce are în momentul prezent. Da, este iapt. Nefericit este nefericit. Este în ghilimele, da? E fericit nevoie mare. Stă și plânge și plânge. Mă rog, am exagerat eu. Și se gândește la o iubire în trecut. Sau se gândește că n-a avut totuși parte de acea iubire de poveste. A fost odată ca niciodată doi prinți care s-au cunoscut, s-au plăcut și au rămas până la adânci bătrâneți împreună. Asta își dorește. A avut, a pierdut jobul lui. Dar poate să fie vorba și despre o iubire din trecut, adică voi, sigur că se adresează și într-o mică măsură persoanelor care, să zicem, n-ați fost împreună din cauza faptului că tot părinții v-au despărțit. Pentru că este o regăsire din trecut. O regăsire din trecut. Probabil că ați fost în trecut sau era să fiți pe punctul de a avea o relație în anii copilăriei, tinereța, adolescență, etc. Dar nu s-a întâmplat. Fie că nu s-a întâmplat atunci și vă caută că își dorește cumva să ajungă la o finalitate chestia asta, că se trezește și își dă seama că nu este împlinit prin niciun plan sau nu este împlinită, sau poate să fie vorba despre dorința acestuia de am de toate, dar vreau o dragoste adevărată, de poveste. Și o să vedem dacă o și găsește. Haideți să vedem până la urmă. Dacă o găsește și dacă este în măsură să găsească, de fapt, în voi această dragoste de poveste. Da. Este o relație în care două părți au fost separate. De cineva. De ceva, de cineva. De societate, de familie, de o relație care v-a distrus în bucățele. Dorința sa este de a reconstrui din temelie tot ceea ce s-a distrus. Uite, vă arăt și cărțile să vedeți. Falling apart. Deci este o relație distrusă, făcută praf. Doar că, potrivit simbolisticii acestei imagini, ele sunt puse... Hai să vă arăt. Sunt puse bucățelele, nu știu dacă se vede, sunt puse la loc, lipite, lipituri. Sigur că mi-a spune că ciorba încălzită nu mai face doi bani, nu mai are gust, dar never say never. Mai ales dacă sunt, și știți lucrul acesta, sunt factori din afara relației, că n-a fost vina voastră, că v-ați înșelat, că nu v-ați iubit, că sunt alți factori care au contribuit la această separare a voastră. Dar partea plină este că, uite, bucățică cu bucățică, sigur, pe aici, pe acolo, nu mai e vopseaua, știți? Dar măcar, ușor, ușor, pare că sunt puse la loc piesă cu piesă. V-am zis, mai sunt anumite locuri goale, dar asta pentru că încă nu este, vedeți, un loc gol aici, un loc gol aici, un loc gol aici. Încă nu sunt chiar, știți? Nu este încă relația de cuplu, relație reluată, dar cu potențial de a vă reconstrui această relație. Este nesigură, pentru că nu știe ce mai simțiți în momentul de față, dar vă supraveghează. Trage cu ochiul la ce postați și mai ales că această imagine povestește puțin și de faptul că este un pic de jenă pentru faptul că a acordat prioritate unor nevoi.
unor nevoi. Persoane grizonate cu ochii căprui sau părul închis, ochii închiși la culoare, persoane care poartă ochelari, persoane care, în unele cazuri, semne clare, eu știu, pe gât, o aluniță, o... așa. De ce vreau să vă zic? Fără doar și poate, este cu ochii pe voi și va lua acțiune, dar este într-o dramă totală. Se pare că persoana aceasta parcă este într-o piesă de teatru, într-o piesă ieftină de televiziune, telenovelă de televiziune, în care nu se mai regăsește. La cine știe, poate lucrează televiziune? În audio-vizual, presă, ziare, în sfârșit, televiziuni, radiouri, nu știu ce, în sfârșit. Sau îi place să pozeze. Dar aceste două cărți spun că este împlinit sau tot ceea ce consideră persoana asta că înseamnă împlinire este o... nu e nimic, este o iluzie, este o fantezie. De asta pare că nu se simte și nu se mai simte bine în locul în care se află acum. I se pare că joacă într-o piesă proastă de teatru, mă rog, sau de televiziune. Să mă scuz de cei care lucrează, dar n-am avut altă rimă. Și atunci clar va lua acțiune, clar își dorește să schimbe total viața. Poate chiar se lasă cu o demisie acolo unde lucrează. Nu spun acum că își dă demisia și vine repede la voi, știți, vă ia în brațe. Dar trebuie să-și facă ordine. În momentul de față își face ordine în gândire pentru că se simte ca și cum ar fi într-o, v-am zis, nu e viața lui. Nu e viața. Ce caut eu în viața mea? Primul pas pe care îl va face, că spuneam că o să acționeze într-un fel, este să investigheze terenul. De asta este cu ochii pe ceea ce postați. Sigur că este nesigur, nesigură pe ceea ce, ceea ce simțiți voi. Investighează singur sau vă supraveghează, vă spionează sau chiar pune pe cineva sau vă urmărește chiar pe stradă, îmbrăcat în altceva, cu o pălăliuță, cu ochelari, să nu, dacă sunteți în același oraș, bineînțeles, să vadă ce faceți, cam cum faceți. Sau prin intermediul unei persoane, dacă vă cunoașteți, așteptați-vă să vă trimită un mesaj, să roagă pe cineva să vă transmită ceva, un mesaj sau... nu știu, prin intermediul la ceva, încearcă să se apropie de voi. Este ca și cum trimite un bilețel, cum era odată. Trimite un bilețel prin intermediul unei persoane. Este foarte, cum să vă spun, atent, știți? Adică nu vă pune în pericol pe voi, poate mai sunt și alte relații, nici mai contează, dar, vedeți, își face un obiectiv din asta și așteptați-vă și la un drum să-l facă. Deși mi se pare cumva că există două drumuri paralele, să știți că în imagine, după cum se vede, aceste două imagini, două linii paralele, uitați, și două siluete, vor ajunge la un moment dat să se intersecteze la orizont, chiar dacă este un hop de trecut aici. Liniile acestea se întrerup, vedeți? Deci s-ar putea ambii să ajungeți în punctul de a vă întâlni. Liniile nu mai sunt chiar așa paralele, știți? Săgețile sunt încolo și se gânde, dar vă gândiți unul la celălalt. Probabil în toamnă, când încep ploile, să aveți parte de acest nou început. Așteptați-vă la nou început. De data aceasta chiar să dureze, ori până la final, ori să dureze mult de tot. Doar că, fără a anula ce am spus până acum, mare, mare atenție la prieteni falși. Probabil că acele influențe negre, domne, acele influențe negative de care vorbeam, că poate să fie familia, poate să fie, uite, și prieteni falși, influențe negative, care v-au pus bețe în roate. Nu știu, dacă în anii tinereții sau atunci când voi ați fost împreună. Deci mare atenție, spun ghizii spirituali, la prieteni falși, care n-ar fi de acord nici ruptul capului cu ca voi doi să fiți împreună. Dar văd că se rezolvă, adică foarte frumos. Pentru cei care au ales al doilea mesaj, 24 și 17, mesajul al doilea, mesajul al doilea spune cam așa. A simțit întotdeauna dragoste necondiționată față de voi, întotdeauna
va iubi sau a simțit că este împlinit, este împlinit alături de voi, i-ați împlinit, fără doar și poate, pentru faptul că ați fost o persoană foarte bună. Bună la inimă, bună, sufletește vorbind, o persoană atentă, o persoană bună. Nu a fost extrem de atras de voi sau extrem de atrasă de voi în ideea în care am, vorbim din punct de vedere al eroticului, să zic, adică nu a vrut din prima să vă bage în pat și să plece mai departe. Era fericit, fericită, chiar dacă nu erați lângă el sau nu erați lângă ea. Avea acea fericire, mulțumire. Am o persoană bună care este alături de mine. Dar poate că nu a fost de ajuns chestia asta. Că ați fost doar persoane înțelegătoare, persoane alături de care să aibă o relație pe termen lung. Haideți să vă spun cum se numește și pachetul de cărți, ca să vedeți de fapt de ce l-am folosit pe acesta. Se numește Ce se ascunde în spatele tăcerii, în spatele minciunilor. Practic, ce nu știți despre această persoană. Și acum să vedem până la urmă. Era fericit, fericită, că sunteți în relație de prieteni, dar cred că vă vedea mai mult ca pe o prietenă sau ca pe un prieten. Este o persoană care a făcut atâtea prostii la viața lui, la viața ei, încât îi vine să își mulgă părul din cap, cum se vede în imaginea alăturată. O persoană care s-a... ce să zic? S-a afundat în promiscuitate. Imaginea asta nu pot să o spun pentru că nu am voie, dar vedeți și voi, da? Adică a dus cumva în extrem această promiscuitate. Îi plăcea foarte tare să aibă relații bazate pe și atât. De asta, vedeți, asta este exact primul mesaj, ceea ce simte el vis-a-vis de, sau ea vis-a-vis de, de voi. Adică îi plăcea liniștea aceea pe care voi o acordați. Îi plăcea că era bine, se simțea bine. Nici nu trebuia să fiți împreună. Nu avea nevoie de... Nu avea nevoie, că avea, vedeți? Toate fetișurile din lume, cine știe ce nebuneli făcea. Dar este extrem de mânios, mânioasă. Pentru că nu le mai gestionează. Dar este extrem, adică persoana asta eu nu o văd foarte regulă. Este o persoană care trebuie ajutată. Dacă nu știe, a luat-o pe niște căi greșite, totalmente. Și... toată această libertate pe care și-a asigurat-o n-au făcut altceva decât să-l împovăreze extraordinar din punct de vedere emoțional sau să o împovăreze din punct de vedere emoțional, pentru că tot culcându-se cu X, cu Y, așa, câteodată și o noapte, câteodată, era free for all, n-avea nicio treabă, deschis către toate relațiile, probabil că nu avea niciun stres să bage în așternuturi și nevestele prietenilor, deci la ceva de genul acesta. Doar că l-au ajuns din urmă. Deci în momentul de față i-a venit nota de plată și nu este o notă de plată ușoară, pentru că energetic s-a legat energetic, știți, de aceste suflete. Și are o karmă grea. Persoana șatenuță sau grizonată, ochii căprui sau negri, cu tun scurt așa, sau cu ochii căprui, căprui verzui, în sfârșit. Și cred că știe deja că voi știți despre durerea sa și despre faptul că nu-l mai vreți în viața voastră. Știe că nu o să-l mai primiți niciodată. Și știe că... adică și asumă. Ok, știu că am greșit, știu că am călcat pe bec, puteam să am o relație frumoasă, dar dacă erați împreună nu putea să-și facă de cap și atunci v-ar fi... făcut și pe voi să suferiți enorm, v-ar fi tras într-un abis pe care nu-l mai manageriază în momentul de față, a scăpat de sub control absolut toate lucrurile. Nu s-ar putea să nu fie cu nimeni, s-ar putea să fie singur, dar într-o energie e lău, lău, lău. Nu știu dacă conștientizează la fel cum arată aceste minunate mesaje de oracol. Dar este timpul pentru o schimbare. El sau ea
se află chiar în al 13-lea ceas. Dacă nu conștientizează că, mă rog, nu face altceva decât să se adâncească și mai tare în această experiență, dacă nu se trezește și nu își învață lecțiile și își face iertările și nu apelează chiar la recomandarea unei unui profesionist în domeniu, unui terapeut, unei terapeute, nu prea văd bine sau văd bine. Dar ideea este că conștientizează și știe, cumva își dă seama că știți că nu... Haideți să vedem până la urmă, că nu mai vreți în viața voastră. Ia uitați, game over. Știe că la voi și cu această persoană, no, da. Vrea să vă și să vă protejeze din punct de vedere... Deci are probleme de genul acesta și probabil a căpătat și niște... Nu insist pe subiect, că e destul de delicat, a căpătat și anumite afecțiuni medicale, să zicem, ginecologice. Nu știu, nu vreau să mai discut despre chestia asta, dar probabil că în momentul de față unul dintre punctele forte sau unul dintre datele clare că nu va mai fi nimic între voi este că nici nu vrea să vă pună în pericol din punctul acesta de vedere. Deci nu cred că... Și știe că, adică știe că și voi știți că n-are rost să... N-are rost. Nici nu, uite, nici n-am ce să spun mai mult la a doua etalare. Să nu vă spălați pe mine, dar dacă așa simt, atâta pot să vă spun, atâta este voința divină, fac voința divină, nu intru mai mult decât mi se permite. Ideea este că, probabil, dacă aveți nevoie de lămuriri, dacă aveți nevoie de confirmări, știați și voi, știți și voi, de asta e interesant, că el știe sau ea știe deja că voi conștientizați că n-are rost să fiți împreună. Adică nu vă poate face fericit sau fericită. Never ever. Asta este. Pentru cei care aleg mesajul al treilea, 32-21, ce m-a dat peste cap mesajul ăsta? A făcut așa un flic-flac cu mine. Pentru cei care au ales cel de-a treilea mesaj, ei, voi v-ați ciondănit? V-ați ciondănit și v-ați văzut de viață dat-o unul gândul la celălalt. Aici este vorba despre ianuarie, februarie, martie, aprilie, mai, luna mai, dacă vă spune ceva, această lună, 2005-2025, un an foarte productiv din punct de vedere al iubirii, recăpătarea iubirii cu oficializarea relației posibil la anul. Dar, luându-o așa, pas cu pas, faptul că voi nu v-ați umilit în mare parte, faptul că ați avut mândrie. Bine, nu discutăm de ego și de vanitate exacerbată, vorbim acum despre faptul că aveți și voi limitele voastre de înțelegere, de acceptare, că v-ați retras în foarte multe cazuri, că v-ați văzut de viață că ați lucrat pe partea voastră de vindecare și de revenire și probabil a rămas uluit sau a rămas uluit în momentul în care a văzut toate evoluțiile voastre, realizările voastre, vindecările voastre. Este o persoană care vă respectă enorm de mult în momentul de față. Ceea ce nu știți în spatele, ceea ce ascunde, ce se ascunde în spatele acțiunilor sale. Până la urmă, ce simte cu adevărat vis-a-vis de toată treaba asta, cu povestea aceasta. Are foarte mult respect pentru ceea ce sunteți
Acum s-ar putea ca unii dintre noastre, unele dintre noastre, să lucrați în domeniul acesta al terapiilor, că sunt multe, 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 a terapiilor, medicină clasică, medicină alternativă, lucrul, în sfârșit, psihologi, terapie, grosomodo persoane care ar putea să activeze în acest domeniu, știe că și v-a respectat întotdeauna pentru faptul că nu l-ați chestionat niciodată, nu ați chestionat-o niciodată. N-ați spus întrebări agasante. Dar ce faci dacă îmi vine la acela? Nu mă dă mesaj acum? Gata, am terminat relația. Deci, alături de voi s-a simțit, spune acest... Bine, acum vă arăt, mă rog, și dacă vă arăt cartea, nu este simbolistică. Întotdeauna ați înțeles persoana respectivă fără să-i puneți prea multe întrebări. Asta a admirat cel mai mult la voi, cei sau cele care ați arătat, care ați ales a treia etalare. Ce credeți că i-a mai plăcut la voi? Faptul că sunteți persoane cu principii. Sau și niște, poate lucrați în domeniul juridic. Sau sunteți o persoană foarte drastică, foarte... Am uitat să vă spun, aceste etalări, toate trei mesajele, se adresează tuturor semnelor zodiacale. Deci nu este pentru nici măcar semne zodiacale predominante. Toate semnele zodiacale pentru bărbați și pentru femei. I-a plăcut foarte tare faptul că ați fost pe picioarele voastre, probabil nu ați fost independente sau independenți din toate punctele de vedere. Asta și asta a admirat foarte. Că sunteți o persoană care nu are nevoie de ajutorul nimănui. Nu sunteți oportuniști, nu sunteți oportuniste. I-a plăcut la nebunie și încă îi place. De asta, să știți că nu a încetat niciodată să fie la curent cu tot ceea ce se întâmplă cu voi, cu realizările voastre, cu postările voastre și a plăcut enorm de mult în unele cazuri că ați știut să vă adaptați din mers schimbărilor. Mie mi se pare că nu este un conflict ce nu poate fi rezolvat între voi doi. Probabil la un moment dat lucrurile au scăpat de sub control tot din cauza faptului că s-a simțit un pic frustrat, mai ales dacă este bărbat, de puterea ei. Numai că acum a înțeles-o. Acum îi place foarte tare admiră foarte tare această calitate la voi. Independența, puterea, stăpânirea de sine, adaptabilitatea în orice condiții, sunt niște calități absolut superbe și, mă rog, dacă contează opinia unui umil mesager, vă felicit pentru asta. Și cred că și-a dat seama că sunteți o persoană la care are de gând să se întoarcă, mai pe scurt. Ia să vedem ce nu știți. Iar plăcea să se întoarcă la voi și ce acțiuni găsim. Posibil să vă fi făcut o promisiune cândva, când a plecat din relație sau când v-ați cunoscut, o va respecta această promisiune. Și o să vedem, asta este chiar o carte pe care vreau să o clarific. Avem aici niște mesaje, trei la număr, care spune că a făcut o greșeală. Probabil de asta a fost... și acest conflict escaladat. Dar nu l-a făcut pentru faptul că nu v-a purtat o dragoste necondiționată și nu v-a iubit, ci într-un moment în care s-a simțit mai puțin bărbat, s-a simțit cumva că este sub așteptările voastre, a vrut să-și demonstreze că nu e așa. Numai că, virgulă, calea pe care a ales-o a fost una total eronată.
Nu vreau să iau apărarea, dar asta este. Sunt câțiva adulți care se comportă ca niște copii mari. Li se ia jucăria rujul și atunci facem prostii. A trădat într-o oarecare manieră, de frică. Avem aici un șoricel. A trădat de frică. De frică că își pierde bărbăția, își pierde... A avut senzația că ar putea să fie sub papuc. Știți cum? Lipsa de comunicare a condus la niște acțiuni greșite, până la urmă toate sunt experiențe, și atunci probabil că a încercat, își a dat seama sau își dă seama, acum nu știu dacă ați trecut prin asta, dacă în sfârșit veți trece, o să discutăm. A avut senzația că nu ați avut încredere în el, deși aici vorba de a îmi ține promisiunea. S-a simțit cumva sub nivelul vostru, din toate punctele de vedere, aici fiind chiar o diferență. Și a acționat greșit. Betrayal-ul ăsta, adică înșelătoria aceasta, în acest context înseamnă a înșela așteptările. Acum că vă fi și trădat și în sfârșit, sau nu știți de chestia asta, nu știți de la mine. Nu știu că o veți afla vreodată, pentru că a ars în ghilimele de rigoare, bineînțeles, simbolistic vorbind, este ca și cum a ars evidențele, probele, știți? Nu aveți probe. Iar în momentul în care voi veți da de chestia aceasta, probabil chiar așa o să vă spună. Păi n-ai probe. Cum demonstrezi că te-am înșelat? Cum demonstrezi că... Da, foarte drăguț. Motivul pentru care s-a lăsat agățat așa niște experiențe nefericite este că a adunat frustrări. A crezut, a simțit că nu se ridică la nivelul așteptărilor voastre. Dar cum spuneam că începusem să spun despre comunicare, din cauza faptului că nu a comunicat și nu v-a spus, băi, uite, eu mă simt rău că tu îmi plătești masa, de exemplu, sau că stau la tine, că n-am bani să stau în altă parte, stau la tine. Sau... A încercat să demonstreze ceea ce nu era sau nu trebuia să facă lucrul acesta. Faptul că s-a speriat, a fugit și a încercat să acționeze exact împotriva voastră, dar să nu aflați voi, iar dacă ați aflat, n-a recunoscut niciodată. Sau nu o să recunoască niciodată, pentru că face astfel încât să ardă ambilele de rigoare toate probele. Aici poate să fie un... Nu știu... Să cocheteze cu altcineva, să fie o... O relație de, nu știu, de o noapte sau nimic serios, adică nu e ceva ca și o continuare. Din contră, a făcut-o, a pecit-o și acum vrea să nu se afle de acest lucru. Pentru că știe că a greșit. Vreau să știu ce înseamnă cu această îmi țin promisiunea. Îți promit ce ți-am promis atunci, mă țin de cuvânt. Ok. Asta probabil cu înșelătoria o știți. Dacă nu o știți, nu. Nici nu cred că o să o aflați, doar la nivel de divertisment. Haideți să vedem ce este cu această promisiune, clarificăm această promisiune, vrea să se țină de promisiune sau se va ține de promisiune. Ce? În ce ar consta această promisiune? Să se lase de anumite adicții. Jocuri de noroc, pastiluțe, alcool, tutun. Am zis de cafea, nu mai zic. Câte cafele beau pe zi, clar, am adicție. Imediat o să le scut pe toate. Una, de fapt, promisiune, deși este și a fost nesigură că, eu știu, îl iertați, o iertați și așa mai departe. Să vedem.
Da, deci vrea să arunce efectiv la gunoi. Au niște aceleași cărți ca la etalarea numărul 2, dar aici este total altă treabă. Vrea să arunce la gunoi, vedeți, acest trash inclusiv. Deci le are pe toate, sau le-a avut pe toate, sau le-a încercat pe toate. Să știți că aici există niște adicții pe care este posibil să le fi avut. Să nu fiți siguri sau sigure despre chestia asta, pentru că trecutul e trecut, bagajul este bagaj, trecut, trash. Iar toate aceste cărți, pun și pe asta, cu sarcini nedorite, asta în cazul în care cine știe, poate voi așteptați un copil neașteptat sau în sfârșit. Toate aceste cărți vorbesc despre multele adicții pe care le-a făcut sau faptul că le-a încercat pe toate. Dar promisiunea este de a arunca la gunoi toate aceste adicții, toate aceste lucruri pe care le-a făcut. Practic, există și posibilitatea să vă dea următorul mesaj. Dacă nu l-o fi dat, știu că ești nesigur, nesigură și este normal să nu știi dacă te implici într-o relație pe termen lung cu mine, având în vedere că am avut un trecut glorios, dar trecutul este trecut. Vreau să mă țin de promisiune. Promisiunea pe care am să ți-o fac sau ți-am făcut-o. Aceea de a renunța la aceste adicții pe care le-am avut în trecut. Din cele pe care le-am amintit. Nu mai pot să mai vă arăt cărțile că v-am zis. Nu e ok. Sunt. Nu este nuditate explicită, dar cuvintele sunt așa, in your face. Asta este promisiunea pe care vă face. Că vă spune direct, că vă spune prin intermediul altcuiva, clar este. Mă las de tot sau trecutul este trecut, am închis ușa trecutului, am experimentat la viața mea tot ce am avut de experimentat, nu am fost o ușă de închinat, probabil în sfârșit anumite lucruri de asta spun burning evidence, arde evidențele, probele. În multe situații nici nu o să vă povestească ce a făcut pentru că v-ați luat cu mâinile de cap și v-ați tăia. Dar pare că este o persoană care își dorește să țină de această promisiune de a renunța la tot și a pune capăt trecutului, inclusiv relații. Așa. Pentru că în viitor, acolo unde este cazul, acolo unde este, unde vreți voi, vă permite vârsta, unde se mai poate, unde se mai vrea, este chiar posibilitatea de a rămâne însărcinată sau, în sfârșit, vi se mărește familia, oficializarea relației. Sau un nou început, pentru că aici este vorba despre, până la urmă, această fertilitate înseamnă și bucuria reîntoarcerii. Sigur că aici se simte foarte clar nesiguranță și insecuritate. Ce fac? Fac un copil cu o persoană care a avut atâtea bube în cap și cine știe, ba, dacă îl urmărește trecutul, dacă, știți, adică sunt foarte. Vedeți, pozitiv, negativ, de asta, în general, testul de sarcină în contextul unei singure imagini, da, faci un test și vezi dacă există ceva, dar în acest context, cu pozitiv, negativ, înseamnă foarte multă insecuritate. Oare e bine să mă implic în relația aceasta dacă nu știu tot, dacă nu urmărește trecutul, dacă mă pomenesc cu un copil și după aia îmi bat la ușă. Nu știu cine bate la ușa trecutului. Dar pare că persoana aceasta vă face o promisiune și are de gând să se țină de ea. Adică, pac, am închis ușa trecutului și pare foarte, foarte sigur de faptul că vă vrea mama copilul săi. Acolo, repet, unde este cazul. Pentru că aici, în primul mesaj, asta și spune, îi place foarte tare faptul că sunteți, țineți de tradiții, aveți, da, în general. Bărbații caută mama copilului, o mama copilului să fie ca mama lor.
Și îți spune, una e una, relațiile sunt relații, mama copilor mei, mama copilor mei. Gen, vorba copilor din ziua de azi. Ce ziceți? V-a plăcut? Sau nu? Au ba! Am luat aceste cărți de oracol, mi-au făcut cu ochiul. De obicei, e așa o atracție, o chimie între mine și cărțile pe care le cumpăr. Nu cumpăr așa orice. Și le-am văzut și mi-au plăcut ce rămâne de făcut. Și le-am pus la treabă din prima și aveam așa o senzație că o să mă cam dea cu mine de pământ aceste mesaje. Dar chiar am căutat de ceva vreme, pentru că cred că v-am simțit și pe voi, să primesc mesaje prin intermediul unor cărți de oracol foarte clare, tranșante, așa, foarte... Pentru că am văzut foarte multe, sute de mesaje din partea voastră, clar cu dorința de a vă scutura, așa cumva, aceste mesaje, dușuri reci, tocmai pentru că aveți foarte multă nevoie de vindecare și de puterea de a vă reorienta. Și ai grijă ce îți dorești, că ți se împlinește. Doar că, spre deosebire de alte cărți de oracol, aceste minunate mesaje, așa fac cu mine, trebuie să-mi revin o zi după ce fac o etalare. E și energia, e foarte multă energie în aceste mesaje. Vă îmbrățișez cu mare, mare drag, dragii mei, dragile mele. Vă mulțumesc pentru sugestiile voastre, mulțumesc pentru vizualizări, mulțumesc pentru înscrieri, mulțumesc pentru like, pentru share, mulțumesc că împărtășiți acest canal și altora. Pentru mine contează foarte mult acest lucru, pentru că înseamnă că aveți încredere și pare bine că susțineți acest canal și că aveți înțelegere atunci când este cazul în ceea ce mă privește. Că vorbesc mult, că mai fac dezacorduri, că vă plictisesc uneori, dar mie îmi face plăcere. Și dacă vorbesc foarte mult, vorbesc pentru că nu vine să-mi iau la revedere. Aș vorbi așa cu voi până, nu știu, tot timpul. Vă iubesc. Și îmi doresc să aveți un weekend fain, o săptămână minunată și să ne revedem sănătoși. Doamne ajută! Vă iubesc!